Bună, mă numesc Naomi și vreau să fac o demonstrație cu un produs anticalcar. Să vedem ce poate face. Până atunci vă dau câteva detalii despre acest produs. Acest produs curăță, îndepărtează calcarul de pe ghiuvete, robinete, corpuri de baie, cabine de duș, căți de baie, gresie, ceramică, porțelan, oțel inoxidabil și suprafețe emailate. Produsul este caracterizat printr-un efect igienizant și este antibacterian. Îndepărtează urmele lăsate de apă și rezidurile de săpun, lăsând un mediu plăcut și parfumat. Are certificat HACCP. După cum vedeți, făcând această demonstrație, am avut calcar de la Pipi, peletieră de la Pisu. Am aplicat produsul, am lăsat să acționeze, apoi am frecat un picuț cu buretele. Uitați rezultatul final. Pentru detalii și comenzi, las un comentariu de desubt sub videoclip și mai găsești linkul în bio și mai las linkul și în comentarii sau în descrierea videoclipului. Când ai produse bune, ai și o viață ușoară. Spor la cumpărături! Mulțumesc!